Ce liniște în dimineața aceasta aici. În fine, bună dimineața. Astăzi este dimineața, aici în campanie. După cum spune și titlul, am luat un alt teren. Aici la țară, în Sicilia. Terenurile care le am acum deja sunt împărțite, să zicem așa, între măslini, pom fructiferi și grădina care o am. Este deja împărțită și ținând cont că am avut terenul de lângă mine care de acum un an îmi făcea cu ochiul, era abandonat de ceva timp, bine, lăsat în abandon așa în sensul că nu l-am mai îngrijit, nu l-am mai interesat să facă nimic pe terenul acesta, nu l-am mai cultivat. Și asta de vorbă cu proprietarul și mi-a zis, zice, da, sunt interesat. Ok, atunci facem toată treaba, dar deocamdată zic trebuie să mă ocup de alte proiecte, deci treaba de a face pactul o să rămână ceva mai pe târziu, ca să vă spun sincer. În fine, una peste alta sunt ocupat cu casa care trebuie să o reconstruiesc, sunt ocupat în legătură cu terenurile care trebuie să le îngrijesc. Am pe partea aceasta de aici alte proiecte, foarte multe alte proiecte de făcut și acum am mai luat un alt teren care este lângă mine, pe partea aceasta de aici. Și aș vrea astăzi să vi-l arăt. E un început astăzi, să vi-l arăt. După aceea o să trebuiască să-mi fac un punct de acces pe aici, dar asta o să vedeți altă dată. Și în fine, am spus vecinului meu care are tractora cu ceva timp, i-am zis să-l frezeze, am trecut și cu ceva erbicid pe aici ca să pot să am timp să pot să curăț toată iarba, toate bălările și după partea asta la altă, pentru că suprafața terenurilor pe care le am acum a ajuns la 20.000 de metri pătrați, 2 hectare. Deci deja motocultivatorul a început să fie cam mic pentru această suprafață. Și da, m-am dus la vecinul și i-am zis, zic, dacă poți să treci cu tractorul odată pe acolo, cât să omori puțin iarba și să o bagi puțin în pământ, după aceea ușor, ușor mă ocup eu cu motocultivatorul când este vorba să am timp. Ar trebui să curăț și partea aceasta, dar ținând cont că terenul este cât de cât ok, haide să spunem că se poate rezolva mult mai rapid decât partea aceasta care am avut eu până acum. Adică ceea ce am cumpărat prima dată, terenul care l-am cumpărat prima dată, erau cactus, trestie, pom crescuți aiurea, mure dintre acelea care sălbatice cu mărăcini. O să se audă bumul acela pentru că vecinul l-a plantat deja. Acesta e bumul. O să vă arăt probabil într-o zi o să vi-l arăt și tunul acela care sperie păsările. Problema lui acum e să fie iepurii și păsările. Cât cresc plantele puțin, după aceea nu mai e nicio problemă. Nu mai vin mâncate, pentru că acum dacă vine un iepure acolo și ronțe de 2-3 ori, deja s-a dus un rând. O pasăre, dacă ciuculește 2-3 frunze dintre acelea, deja s-a dus toată planta. În fine, terenul care îl am e separat de șanțul acesta de aici. Șanț care va trebui să mă ocup de el. M-am ocupat până acum, țineți cont că în anii trecuți am scos buruiana de aici și buruiana era, dar nu puteai să treci de pomii aceștia dacă vă aduceți aminte. Era foarte multă buruiană aici, vorbim de 6 metri, 7 metri de grădină. Ultima dată nici nu am mai registrat partea aceasta de aici pentru că am luat excavatorul odată și m-am pus cu excavatorul să scot totul de aici. Am scos totul, am dus totul mai jos, unde nu aveam încă pomii de măsline aceia mici care am plantat acum un an. Și am dat foc. Așa am reușit să scap de toate bălările de pe aici. Când a venit excavatorul acela mare, în zona aceasta de aici aveam
un dafin. Era foarte mare, era imens, era până pe partea cealaltă, ocupa aici totul. Avea rădăcina de vreun 1,5 m în diametru. Și am zis să scoată rădăcina aceea, aruncată pe partea cealaltă de jos de acolo, unde am dat foc, pentru că acolo este spațiu de să pot să trebuiesc să fac umpătură. Și acum trebuie să fac un punct de acces aici, pentru că aici va trebui să cultiv câte ceva anul acesta, pe terenul acesta, să nu rămână gol, să zicem așa. O să fie și aici o investiție destul de mare anul acesta, pentru că trebuie să cumpăr tuburile. Tuburile au ajuns la niște prețuri de între alea nesimțite rău de tot. Și nu știu dacă se justifică totul, dar va trebui să facă și instalația de apă, pentru că fără apă nu crește nimic pe aici. Țineți cont că în zilele de vară nu plouă, abia că a plouat puțin acum în primăvară, deci da, cam toată asta ar fi să fie problema. Se vede acolo iarbă uscată care i-am dat foc, i-am dat cu erbicid să nu crească prea mult ca să ia foc. Pentru că data trecută când a fost incendiul acela, a luat toată partea asta foc și a ars puțin sărele lui vecinul de sus. Dacă anul ăsta sunt eu aici, sunt responsabil de ceea ce se întâmplă pe aici, nu? Și trebuie să-ți asumi câteodată responsabilitățile și da, m-am pus să curăț terenul astfel încât să nu am probleme, ținând cont că 3 pompe de erbicid nu m-a costat cine știe ce, decât o oră de muncă și 12-15 euro acolo de erbicid. Am zis să dau pe toată marginea aceea unde nu pot să curăț decât cu motocoasa. Motocoasa cere prea mult timp pe care nu-l am. Iar o să se audă bumul acela. Se umple cu gaz și se apre. Se deschide o valvă de între aceea. În fine, pământul pe aici e ceva mai nisipos față de al meu, față de terenul care îl am. E puțină piatră pe aici. Sunt pietre dintre acelea micuțe, nu sunt pietre mari. Dar asta n-ar fi să fie o problemă. Partea aceasta care am făcut acum, care a mers acum, este aproximativ 5.000 de metri pătrați, 5-6.000 de metri pătrați. Toată partea aceasta. Și acum am ajuns la strada care aici erau unele cauciucuri de la foc, în fine. Aici am ajuns la strada care era. Să fie, aceasta este strada, punctul de acces, să spunem, la acest teren. Acolo se urcă și asta e un punct de acces la acest teren. După aceea se urcă, pentru că e vecinul care e sus aici, are casa sus și acesta e un alt punct de acces al lui pe care el l-a făcut cu excavatorul, să poată să coboare de sus de aici. O să mergem puțin mai sus, să vă arăt toată suprafața de teren, să vedem mai frumos de aici de sus. E un punct unde se vede totul, absolut totul, și se vede bine totul, frumos. Ca să vi-l arăt așa mare, după aceea mergem și pe partea cealaltă să vedeți bălăriile, pentru că sunt și aici bălării. Bine, aici nu care lipsi bălăria. Trebuie curățat și partea asta de aici. De văzut când și cum. Bun, asta ar fi să fie o altă parte de sus de aici. Și acesta este terenul. Partea aceasta și aici. Partea aceasta de aici. Frumos, nu? Partea aceasta de aici este mult mai interesantă, unde au fost piersici. Ținând cont că au fost piersici, a fost instalația de apă, sunt unele crengi care au căzut pe jos și ceva sârmă. Ținând cont că sunt aceste lucruri, tractorul nu a putut să treacă, pentru că e greu să treacă un tractor printre toate crengile acelea. Și ținând cont că este și sârmă, posibil să fie sârmă pe jos,
intră toată sărma la freză și nu-i convenabil să stai să le faci pe toate. Deci va trebui să le iau să curăț de toate crengile, să scot toate tuburile, să scot toți stâlpii, sărma și după aceea să tai iarba cu motocoasa, să curăț terenul și după aceea vorbim de frezare. Deci, ca să pot să frezez terenul acesta, va trebui să fac foarte multă altă treabă între timp. Deocamdată a crescut bălăria, cred că a ajuns undeva la vreo jumătate de metru, la locuri și mai mult, dar cred că pentru o motocoasă sau un tocător dintre acela de vegetație nu ar fi să fie problemă. Vedem și cu tocătorul de vegetație dacă convine luat, pentru că ar trebui să ajungă acum mai nou la un magazin și mi-a zis că o să mi-l dea să-i fac o probă. Bineînțeles, aceea va fi proba lui, nu? Crengile, ținând cont că la foc și acolo, sunt uscate și nu o să stau să le bag la tocător, pentru că tocătorul suferă cu crengile uscate și nu-i convenabil când suferă un tocător de 3000 de euro, nu-i convenabil să-l fac să sufere. Aici se vede ierbicidul pe care l-am dat pentru că era stradă. Nu l-am dat pentru că, și oricum, nicio problemă cu ierbicidul aici, în zona asta. Mai ales ierbicidul care l-am dat. Adică e foarte, foarte slab. Deci i-am dat și acolo și când n-a murit iarba. În partea asta a murit iarba, acolo n-a murit iarba. I-am dat și pe aici și după cum se vede e verde iarba. Glifozate. Nu mai sunt ierbicidele care erau odată, de le dădeai și nu mai creștea nimic niciodată. În fine, da, sunt unde poți să dai cu erbicid și unde nu poți să dai cu erbicid, unde ar trebui să dai cu erbicid și unde n-ar trebui să dai cu erbicid. Trebuie evitat, da. Te scutește de foarte multă muncă, logic. Sunt alte metode, da, dar costă timp. În fine, după cum vedeți, bălăria aceasta galbenă deja a început să ajungă sus. Aici va trebui să încep probabil cu motocoasă, dar ținând cont că trebuie să fac casă, trebuie să curăț toate terenurile celelalte. Trebuie deja să fac o instalație pe aici. E cam greu. Aici, dacă lua foc, mă gândeam că e vreun piersic, că pot să-l las, dar nu pot să-l las nimic, pentru că nu e niciun piersic care pot să-l las. Toți sunt uscați. După cum se vede, nici unul n-a plecat să înflorească. Deja trebuiau să înflorească ei. Deci, ia părle focul pe toți. Toți trebuie scoși. O soluție rapidă ar fi fost excavatorul. Pui excavatorul, strânge totul la centru, ai dat foc la totul și ai scăpat de tot, din prima. Adică, într-o zi, e tot terenul aproape curat. Mai trebuie după aceea să tragă tractorul o dată peste și să îndrepte terenul, să frezeze terenul astfel încât să poți să te apuci de cultivat. Dar ținând cont că un excavator ar fi să iau vreo 400 de euro, prefer ca anul acesta să nu scot rădăcinile și 400 de euro să investesc în tuburi pentru a iriga terenul celălalt. Asta nu că zic eu, zicea, lucrează în Italia și să zgârcește la 400-500 de euro, dar așa își curăță terenul și nu e asta. Sunt prea multe lucruri care cer câte 400 de euro. Și acei 400 de euro care se duc într-o parte, se duc într-alta, să fac mai mulți euro. Și e cam urât când se fac mai mulți euro. Deci, da. În fine, aceasta ar fi să fie strada. Superb, nu? Asta este punctul de acces care ar trebui să îl am eu pe partea aceasta de aici. Pe partea cealaltă este casa lui, poarta lui. Vă dați seama, nu pot să trec cu curte la om ca să pot să ajung la terenul meu care am acces și pe partea aceasta de aici. Bine, era acces pe partea asta de aici. Încă este apă pe iarbă. Foarte multă apă pe iarbă în zona asta de aici pentru că este pârâul. Da, și am ajuns la bălăria cea mai mare, cred eu. Asta ar fi să fie bălăria cea mai mare.
Dar bine, asta nu mă interesează de aici pentru că da, poți să o tai cu motocoasa, dar nu mă interesează și dacă ia foc, nu mă interesează în zona asta de aici pentru că nu are ce pagubă să facă la vecini. În partea cealaltă, la terenul meu, eram înconjurat de vecini care cultivau terenul, le aveau sere și mi era cam frică. Dar în zona asta de aici ce pot să ia foc? Trestie, ceea ce lași acum un an. Singurul lucru care trebuie să-l fac e acolo să curăț, cel mai important. Iar aici vine așa, treptat totul, nu neapărat în imediat acum. Bineînțeles, nu o să mai mă întorc înapoi, o să trebuiască să ies pe partea asta altă, pentru că deja sunt foarte ud la picioare. Trebuie să fac pași mari, dar degeaba, ținând cont că iarba foarte înaltă, deja sunt ud până la genunchi. Superb! În fine, cam acesta este terenul. Aici se vede că i-am dat cu erbicid ca să pot domulesc puțin iarba. Pe locuri nu prea a funcționat, dar sper să fie totul ok. Aici să trebuiască să tai totul, o să trebuiască să tai și pomianul acesta. Iar în partea cealaltă, de la jumătate încolo, mai vedem. Punctul de acces. Punctul de acces, dacă țineți minte, acum câțiva ani a venit părâul ăsta foarte mare, s-a enervat rău de tot. Și punctul de acces era pe aici. Aici era o stradă odată. Acum, bineînțeles, trestie, junglă și așa mai departe. Acesta ar fi să fie punctul de acces unde pot să intru cu un tractor, cu un excavator, cu un camion pe ambele terenuri. Iar acest punct de acces va trebui restabilit până la urmă. Deci aici trebuie să, când va fi momentul, când o să am posibilitatea, va trebui să iau tot materialul ăla de acolo, care l-a lăsat, acolo era părâul, în zona aceea de acolo era părâul. Va trebui să-l iau parte de materialul acela, să-l aduc aici înapoi, să pun câteva pietre pentru a nu-l mai face părâul ăsta să sape, pentru a ține părâul la locul lui și va trebui să fac un punct de acces pe aici, o stradă, o mică stradă. Da, și toată strada aceasta să spunem că o să se ajungă astfel încât să merg și eu acum pe strada aceasta. Asta a fost și intenția mea când am făcut zidul în partea cealaltă, să las un punct de acces către partea aceasta de aici, pentru că e inutil să faci 10 poduri, nu trebuie să faci unul și bun, conlegat cu străzile care trebuie să făcute decent. Adică nu trebuie făcut o stradă, wow, lux după lume. Nu, trebuie făcut o stradă, un punct de acces stabil, fără să-ți creeze probleme. Deocamdată pe aici vedeți și voi că este pământ. Vecinul, bineînțeles, el merge cu motoapa, nici nu-l interesează, dar unde a trecut el cu motoapa, eu unul cu un camion, iar o să se audă bumul acela. V-am spus? Bineînțeles, vecinul cu motoapa poate să treacă și pe terenul care este puțin umed, mălos, pentru că motoapa iese, culmea, iese. Beleaua aia mică de motoape iese afară. Schimb camionul, poate să rămână înțepenit și în 10 cm de iarbă. 10 cm pe faptul de lungime, adică dacă ai un punct unde nu poți să mai îți patinează roțile și nu poți să mai ieși, absolut deloc. Mi s-a întâmplat să fac manșalier, am intrat puțin pe iarbă și am rămas înțepenit acolo până că nu am pus lanțuri, nu am putut să ies. Culmea, dar așa este. În fine, ceea ce trebuie să fac, după cum vedeți, strada dreaptă ar fi să fie ceva de genul. Pe aici. Aici e o curbură, bineînțeles vecinului terenului și-a lăsat spațiu astfel încât să poată să treacă el. Dar eu unul, ca să pot să trec, va trebui să trec cam pe aici. Așa. Super, nu? Asta o să fie singura parte care
este cel mai greu de făcut, cel mai greu de realizat. Bineînțeles, și pe terenul celălalt nu că au fost lucruri ușoare de făcut. Aici trebuie un excavator decent. Nu ai ce să faci cu un excavator într-acela mic. Și da, trebuie făcute. Aici sunt stâlpii care a scos vecinul via și i-a aruncat aici. Oricum, nu știu cât de mult îl interesează stâlpii aceștia. Culmea, nu? În fine, terenul este acesta. Eu acum o să trebuiască să mă duc pe partea cealaltă și să fac un... Nu mai sar pe aici, nu mai mă duc pe aici. O să mă duc pe partea cealaltă de unde am intrat și o să trebuiască să fac un punct de acces pentru că trebuie să încep să pregătesc o parte din teren pentru că va trebui să semăn ceva. Ce ceva? Acolo sunt oameni care caută sparanghel. Și găsesc, pentru că și eu am găsit ceva, acum am văzut și eu ceva pe aici, pe terenul acesta. Pe aici, pe terenul acesta, nu prea trece lumea, pentru că suntem noi și e cam greu să treacă pe râul și să ocupă mai mult de dealurile acestea de aici, după partea cealaltă. În schimb, aici e un punct de acces mai greu și găsești sparanghel mult mai des. E dintr acela sălbatic. O să fie discuții și despre astea în timp. În fine, eu acum v-am spus, mă duc pe partea cealaltă, o să pregătesc un punct de acces, o să-l vedeți în următorul clip. Probabil nu imediat următorul, dar o să-l vedeți și pe acesta cu pregătirea terenului, cu ceea ce vreau să pun pe acel teren. Nu o să fac imediat instalația de apă, apa o să vină mai târziu, pentru că m-am spus, trebuie să mă duc să cumpăr tuburile și, după cum știți, eu am o pompă aici de 5,5 kW care trage destul de bine apa și nu sunt tuburi subțirele, adică vorbim de un tub, mă gândeam acum un tub de 70, dar rămâne de văzut pentru că și 70 este foarte mare, trebuie să împingă și pompa mult de apă și așa mai departe. Un 50 ar fi decent, iar o să s-audă boom-ul acela. Și acestea sunt plantele. Sincer să fiu, nu știu dacă a pus conopidă sau brocoli. Și e ceva aici. Aici vorbim de mai bine de un hectar de teren, tot ceea ce e. În fine, eu am ajuns la bălăriile mele. După cum vedeți aici, în fața zidului, sunt bălării. I-am dat și pe aici cu erbicid, dar trestia încă evoluează. Asta când am făcut curățenia aia de acolo, vreau să curăț și aici. Decât că n-am mai avut timp cu excavatorul, vă dați seama. Multe lucruri. Am pus pomi fructiferi, a trebuit să mă ocup o dată de frezarea terenului acestuia, trebuie să mă ocup încă o dată de frezarea terenului acestuia, deci sunt foarte multe lucruri de care trebuie să mă ocup aici. Ocupă mult timp, dar e o plăcere imensă pentru mine când văd că totul începe să prindă formă. În fine, clipul de astăzi e mai mult de vorbă și mai nimic muncă. Bine, munca o să vină. Cam așa se prezintă partea aceasta de teren. De ce am făcut eu curățenie aici? Păi, ca să vă spun acum de ce am făcut curățenie aici, este pentru că trebuie să fac podul nou. Podul nou o să ceară foarte multe materiale și acesta este un loc de depozitare a materialelor, ca să nu mă încurce în fața porții. După cum ați văzut, când am făcut zidul, erau totul pe acolo. Abia că a putut să treacă un tractor ceva mai mare, deci noul pod care va veni aici o să ceară ceva materiale, dar asta, bineînțeles, nu în imediatul de acum, pentru că vedeți și voi, gardul încă trebuie făcut, încă trebuie să-l iau, să-i pun ciment asupra, astfel încât să leg toată piatra. Va trebui să pun un 5 cm, circa 5-10 cm deasupra de ciment. În fine, cam atât pentru moment. Vă mulțumesc pentru vizualizare și ne vom auzi pe data viitoare. Aici se vede cel mai bine strada cum ar trebui făcută.